Mai vezi o pun dispoziție, chiar dacă sunt supărat sau nu se duce așa, tu reușești să mă înviolezi cu nebunul pareții. Să zicem așa, deci tema pentru acasă. Tema pentru acasă. Clasa a întâia cu Mario. Mario. Și să spunem astăzi suntem în 16? Nu, 15. 16. 05. 2007. Mario, vreau să ne faci următoarea învățării. 50. Mi-a dat teme. Ți-a dat teme. Am dat o temă și m-am dat și un copil. Curmează copil. Excelent. Și să luăm de la spate. Da, te rog. Hai să vedem cu ce vorbim. Mă gândesc la un număr. Scad din el răsturnatul numărului 63. Apoi, vecinul mai mic al numărului 29. La rezultatul obținut, adaug cel mai mic număr de 10 și obțin cel mai mare număr mai mic decât 17. Numărul la care m-am gândit este... Și avem 4 variante, dar trebuie să o luăm de la început. Și tu să ne spui ce operație faci. Cum scrii? Dar nu, asta nu-i interesant. Nu. Să vedem cum ajungem la acolo. Cum ajungem acolo? Mă gândesc la un număr. X. Da. Bun. Scad din el răsturnatul numărului 63. 36. Deci, răsturnatul 63, răsturnatul e 36, da? Minus 36. Apoi vecinul mai mic al numărului 29. Ce fac? Dar ce faci acolo? Egal 28. Nu, atenție. Scad din el numărul 63, apoi vecinul mai mic al numărului 29. Dar e pescat 28. Da. Deci, mă gândesc la un număr. Bun. X. Scad din el răsturnatul numărului 63, apoi vecinul mai mic al numărului 29. Deci continuă să scadă. Asta zice. Apoi, adică încă o dată, nu? Da. Mai scade încă. Vecinul mai mic al numărului 29. Care e vecinul mai mic al numărului 28? 28. Da. Vecinul mai mic al lui 29 e 28. Corect. Deci minus 28. Corect. Bun. Deci am făcut până aici. Mă gândesc la un număr. X. Scad din el răsturnatul numărul 63. Apoi vecinul mai mic al numărului 29. La rezultatul obținut. Deci la tot rezultatul ăsta. Adaug cel mai mic număr de 10. 10. Adaug cel mai mic număr de 10. Da? Deci o singură? 10. Nu 10. Și obțin. Ce înseamnă obțin? Adică egal. Egal. Cel mai mare număr mai mic decât 17. Cel mai mare număr mai mic decât 17. 16. Înainte de a da drumul la probleme, eu propun să mai gândim o dată problema să vedem dacă am făcut bine. Dacă am făcut bine. Hai, ziceam o idee. Stai, mă, să citesc, mai că l-am reprit, răsturnat, vecin. Deja am reprit bine. Eu citesc. Acum 28 cu 36. Dar vezi că ele sunt două... Da, el știe foarte bine că da. Două sunt de același fel. Sunt că de sunt e cel mai mare. Deci, practic ai să-i datorii și 36 și da. 28 și el spune, da. Să vedem cât e datoria. Pe 10 îl lipești de X, nu? Da. Că e cu plus. Știi cum făcea păi? Ce e într-un moment? 64. Deci, hai să spunem, X plus 10 minus cât? Minus 64. 64. Egal cu 16, da? Bun. Mai, dar era bine tu ne forța un sac. X80. X80? Ai, nu cred. Dar nu vrea să atenție. E 90. Nu mai vrea atunci când pui plusul. Eu trebuie să fii mai atent. Vreți să mai citim o dată problema? Când te-ai uitat aici la răspuns. Lasă. Nu mă interesează. Nu interesează. Vedem noi cardinele după care e focatul nostru. Patru variante. Păi sau? 10. Păi la mână,
64? Că s-a scăzut, da. Da. Și ai arătat. Bine, hai să spunem. 60. Deci a fost 64, da, bine. 80. Și atunci rămâne că x plus 10 egal cu 80. Da. 80. 80 plus 10 de 90. Atenție! Ai și răspuns și 70 și 80. Și tu le-ai aruncat exact la 80. Vezi? Ați văzut? Nu trebuie să te uiți la răspuns. Nu te vreau de răspunsul. Asta e problema, mi-e dă variante. Păi da, mi-e dă variante. Dar nu lucrăm și numai când găsim rezultatul de asta. Păi, ia încă o dată, vezi, unde ești. Eu cred că merită să citești încă o dată problema. Și eu. Ia mă gândesc la un număr. Bun. Scap din el, răsturnatul numărul 63. A trebuit să știm ce înseamnă răsturnat. Ce înseamnă răsturnat. Ai știut? Da. 36. Da. Apoi vecinul. Aici e momentul foarte. Apoi. Adică continuă să scad. E scad răsturnatul și apoi mai fac încă în aceeași idee. Încă scădere. Deci acest apoi. Apoi se referă să scad încă în continuare. Apoi mai scad, iar apoi mai scad, dacă am zis și apoi, apoi, tot fac chestia aceea. Apoi vecinul mai mic al numărului 29 și ai spus corect 28. Da. La rezultat obținut, adaug 10, foarte adaug bun. Cel mai mic număr de 10. Cel de mai mic număr de 10. Dar dacă aș fi spus cel mai mic număr de 10, mai mic decât 31. Cel mai mic număr de 10, mai mic decât 31. 30. Corect. Corect. Și obțin. Dar dacă aș fi spus cel mai mic număr de 10, mai mic decât 79. 78. Cel mai mic număr de 10, mai mic decât 79. 38. Atenție, cel mai mic număr de 10, mai mic decât 79. 70. Că e număr de 10. Mai mic decât 79, decât 78, decât 70. 10 rămân toate. Deci, cel mai mic număr de 10, mai mic decât 79, este 70. Dar cel mai mic număr de 10, cel mai mic număr de 10, mai mic decât 68. 60? 60. Așa, deci adaug cel mai mic număr de 10, am zis 10, și obțin cel mai mare număr mai mic decât 17. Mm-hmm. Și spus? 16. Corect. De ce m-am făcut timpul? Nu, să ne întoarcem la timp. Da, avem timp. Ok. Bine. Numărul la care m-am gândit este, înseamnă că tu trebuie să calculezi, nu doar să încercuiești. Pentru că așa arată testul. La întâmplare. Înțelegeți? Da, da. Și tu trebuie să ai o ciornă de care să calculezi. Și când ajungi la varianta ta gândită și muncită, așa cum am ajuns la tine aici, că de monzente, și atunci x egal cu 70. Și abia acum am calculat 70. Ok. Dacă dintr-o oră, 22 de minute desenez, un sfert de oră dansez, 3 minute îmi caut o carte să citesc, cât timp mi-a mai rămas pentru lectură? Încă o dată. Dacă dintr-o oră... De nu știu cât timp... Dacă dintr-o oră... Citim bine. Dacă dintr-o oră... Deci timpul la dispoziție pe care l-am... Adică 60. 60 de minute. Corect. Deci, timp total. Da? Timpul total este 60 minute. Da. 22 de minute de SMS. Adică 60 scădem. 22. Un sfert de oră dansez. Un sfert înseamnă 15. 15 minute, adică 60 împărțit la 4, da? Da. Mai scad încă 15 minute. 3 minute îmi caut o carte să citesc. Minus 3. Minus 3. Încă 3. Cât timp mi-a mai rămas pentru lectură? Lectură?
lectura, adică să citesc cartea. A, și noi avem lectură. Da. Cât timp mi-a mai rămas? Cât timp? Cine este egală? Adică 22 plus 15 plus 3. Așa, deci din 60. Scădem suma lor. Mi-am făcut 10. Cât face? Mi-am făcut 10. 22 și cu 3 fac 25, nu? 40. Deci minus 40 și fac cu 20... Ce? Minut. 20 de? Minute. Minute. Ora se mătează cu H. Deci când zic 2 ore. 2 ore. 2 zile puse. 2 zi. 2 zile? Zi. Da. 2 zile. O oră, 2, 7, 9. Minutele, știi cum se mătează? Minute, da? Așa se găsește acolo tratat. Bine. Deci aici trebuia să spun minute. Minute, da. Bun. Bine. Hoia are 12 ani și este cu 7 ani mai mic decât Nicușor. Peste 2 ani băieții vor avea împreună. Adică amândoi cresc cu 2, da? Dar plus 2 e 4. Hori are 12 ani. Acum are 12 ani. Horia... Știu că are Nicușor. Așteaptă. 12 ani. Acum 12 cu 7. Și este cu 7 ani mai mic decât Nicușor. Cât are? Este cu 7 ani mai mic decât Nicușor. Nicușor cât are? 19 ani. Ce? Nicușor. Nicușor. 19 ani. Peste 2 ani, câți ani vor avea băieții împreună? Deci peste 2 ani, peste 2 ani, vor avea. Domnul, ia să vedem cât vor avea. Peste 2 ani. 35. Deci ai zis 35, dar eu vreau și pe mine, cum se înțeleg. Acum? Adică pe 12 cum am spus ce? Deci, nu am făcut așa. Acum? Am adunat 2 la 12 și am făcut 14. Așa. Deci 19 plus 2 egal cu 14. Și 19 plus 2, da? 19 plus 2 egal cu 21. Cât ai zis? 21, nu? 21. Și acum? Suma tot așa. 35. Da? 14 plus 21 egal cu 35 de ani. Foarte bine, da. Perfect. Atunci, suma a două numere consecutive pare este 70. Numerele sunt, și avem variante, A, 33 cu 37, 34 și 35, 34 și 36, 32 și 38. Aha. Întreabă pe domnul profesor. Ia este. Nu știu ce înseamnă consecutive. Așa. Consecutive. Da, două numere consecutive. Deci, consecutive, una, unul și cu doi, unul după altul. Trei și cu patru. Ce rău, dar... Dar adică sunt consecutive pare. Am două pare. Adică, da, am găsit 3 și 4 și 3 și 6, corect. Da? Găsesc consecutive pare. Pare. Primul 33 și 37 nici nu trebuie să te gândești. Impar. De ce? Impar. Da. 34 și 35 aveai câte pare? Cât impare? Una pare și una impare. O tăi îndesat. 32 și 38 mai aveai și 34 și 36. Deci sunt două pare aminte. Sunt două. 32 plus 38 dă o 70. Dar ați spus pe tine? 32 și 38? Nu. Asta-i. Deci aici e capcana. Asta înseamnă capcana. Consecutive. Sigur. Să fim atenți la formulare. Formulare. Ele sunt bune, sunt pare amândouă, dar nu mai sunt consecutive. Doar două sunt, doar o singură situație, 34 cu 36, parcă este acolo. Da, 34 cu 36. 36. Da. Deci, următoarea problemă, asta e corectă. 34 plus 36. E cam cu nu știu de. Da. Vedem alte două numere
consecutive, impare. 33 și 37, ia sigur, așa este? Nu, dar nu. Dar înțeam? Acum am să fac situația când le fac câte 5.
Pun din nou șirul de vase, pentru că vreau să arăt cu rămână astea câte coade. 5 mi-a spus voi, da? Da. 5 rămân coade. Adică astea de aici au cele 3. Da? Ăsta, am zis, da. Voi astea, fiindcă sunt coade, de atât aici, cum gândesc eu, da. Fiindcă sunt coade, ele au fost mai sus câte 3, câte 3. Acum, cele 3 ori 5 cât fac oare? Gândiți-vă. Păi da, nu. Eu puteți să fac problema, stai dreptate. Deci, 3 plus 3 plus 3, dar m-a ajuns un pic, că dacă greșesc, mie mă și fac de rușine. Da, bine. 3 și cu 3? Gândiți-vă. Hai, lasă-mă. Dar ați văzut o pozită de la albini, că am avut o problemă foarte complicată la albini și nu mai pot să gândesc așa. Dar ce-i problemă, întrebare? Ce problemă am avut acolo? Da. Foarte tare. O să-ți povestesc, n-am timp acum, dar foarte tare, mă măcut să zice, un problem complicat. Deci, 3 și cu 3, dacă mă ajută să spun povestea. 3 și cu 3? Zi, zi. Nu, zi, nu atâta. 6, ce înseamnă? 6, 2 și cu 3? 9. 9 și cu 3? 12. Și cu 3? 15. 15. Deci 15. Și cu alea 3, 8. Așa. Deci 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Cele 15 de aici și păstrate facă total 18 galoafe. Aceste 18 trebuie să le distribui câte? Încă două, nu? Încă două. Că eu aveam 3 aici, aveam 3, aveam 3, aveam 3. Toate erau. Și acum, fiindcă 18 le duc câte două, oare câte vase voi acoperi? Oare câte vase? Deci pun două în prima vase. 18 împărțit la 2. 18 împărțit la 2. Și cât face 18 împărțit la 2? Pe cât face 2? Păi... 2 până la 10. Până la 10, câte 2 ce face? Cât? Câți de 2? Câți de 2 până la 10? Da. 5. Da. Ascult bine? Da. Și, și dacă nu face 8, dacă e 18, scădeți 2 și rămâne, 4. Nu înțeleg. Adică 9. De 9 ori. Adică... Dacă ar fi de 20, tu asta spui. Aaa, mi-ai spus aici, așa, că într-o 10 sunt de 5 ori. Și încă o dată 10, 5. Nu, încă o dată 4. Pentru că nu e 20. Am înțeles. Deci 8-ul acela împărțit la 2 numai de 4 ori merge. Da, 4 și cu... 5, 9 vase. Deci prima, a doua, a treia, a patra, a cincea care este aici și mai trebuie să câte aici să mai completez eu între puncte. Dacă 5 l-am pus, 4 vase. Deci 4 vase desenez în puncte. 1, 2, 3, 4. Și le pun câte 2, că 3 erau înainte, 3 erau de așa. 1, 2, 3, 1, 2, 3 și iată 3. În total, acum am auzit, am descoperit că sunt câte vase? Câte vase? Câte? Am făcut așa mari ca zi. Da. Deci sunt deodată 9 și mai sunt astea goale 5. 14 vase. Deci total vase. Nu e total. Total vase. Mi-e bine? Câte vase și câte? Flori. Ați spus. 14. 14 vase. Iar flori. Câte sunt? Câte galoafe? 5 ori 9. 5 ori 9. Exact. 5 ori 9. Și 5 ori 9. Aici e povestea. Iarăși mi-e greu. Trebuie să spun eu? Da.
45. Dar de unde ți-ai știut 45? Și cum ai făcut? L-am despărțit pe 5 în 3 și 2. 5? Deci 5... În 3 și 2. În 3 și 2, 3 plus 2. Și ai luat de 9 ori acum, da? Am făcut 3 ori 5 de 15. 3 ori 5? De 15. Bun. De 4 plus 9, de nu știu cum să fac. Păi hai, m-a ajuns tu. De 4 plus 5. Dar 5 ori 10, 5 ori 10 cât fac? 50. 50 minus 41. 45. Că scazi un 5. Scazi un 5. Scazi un 5. Scazi un 9. Ia, urmește. Urmește că tu ai dreptate aici. Nu mai dăm multe știință de oricum. Deci, dacă ar fi 10 de alte 5, 10 ori 5, 10 ori 5 ar face cât? 50. Dar fiindcă sunt 9 de alte 5, adică nu sunt 10 de alte 5, ci numai 9, înseamnă că din 50 scădem un 5. Da? Și atunci din 5 scădem un 5 face? 45. 45. Ăsta e motivul, da? Că aici sunt 10 de alte 5, 1, 2, 3, 10 și fac 50. Iar 9 de alte 5, înseamnă că un 5 nu mai există și din 50 dând deoparte un 5, rămâne 45. Asta era povestea. Și Daniel îmi spunea așa, din cele 18 pe care le are, a luat două și a făcut-o pe prima. Două de. Da. A făcut-o pe prima, nu știu de ce gândit el așa. A luat doar două și a completat, a făcut prima bază cu 5. Așa. Și apoi au rămas cele de jos 15 și cu 1, 16. Și apoi le-am împărțit. Și așa e corect. Sigur, dar se încurcă pentru că apoi nu mai ia în calcul, zic eu. El a făcut un mod cum am făcut de mai mult. Mai de, ei. Așa am făcut de mai mult. Da. O secundă, foarte bine ai gândit. Tu ai spus așa. Peste ca astea care sunt disponibile le de rămas, pune cât poate din ele. Așa o gândiți, da. Și fiindcă erau trei care erau disponibili, doar două le poate și completa două vaze cu cinci. Și atunci una, dacă ar fi fost patru, completa două vaze. Da, da, da. Deci este vorba de restul împărțirii la doi. Și a rămas unul, unul acela a lipit lângă 15, cu 16 și acum completează celălalt 8 vaze. E tot atât de bine. Da, dar la urmă uitați să o numere. Uitați o numere. Atunci, atunci trebuie să faci așa, pe desen. Mai profesor, am aflat toate numerele. De la problema care am făcut ieri. Problema aceea, cu 100, de la 1 la 7, care a dat la foarte tare, foarte tare. Cu prieteni aceia, da? Și ai plecat cu mai multe variante. Da. Excelent, excelent. Exercițiul s-a făcut, cu cât că exersăm mai mult, cu atât mai bine. Da. Dar să faci o problemă acum, cu 4 prieteni. Deci patru prieteni sunt și, și 3 minute, gata, am înțeles, mă atenționez. Și patru. Da, și patru. Ce fac să fac? Te gândești la problema în varianta aceea cum am gândit-o cu 3 prieteni, dar acum patru prieteni care merg la colez banane și tot așa și împart în patru. Și șmecherul ăla și-a părția. Iar acela. Iar acela e prezent printre ei. Șmecherul acela e prezent printre ei. Și îndată, dimineață își împart. Ce înseamnă că el își au porții și cele trei le adună. Da. Nu două, dar trei le adună. Și-a dat seama că o furat. Nu și-am dat seama că era un somnoroș de spălat să zici pe ochi, nu, nu am văzut foarte bine. Și de ce au, s-au întrebat chestia? Acum, la sinteză, orice să spune că am urmă aici, am făcut probleme de acestea cu adunești și scăderi pe toate. Da? De 10, cu deci, consecutive. Sinteza oarei. Era să închiz eu de la fionul ăsta ne dă sinteza orei. Aici probleme.
scăre, repetate. Da? Avem scăre repetate. Și problema asta cu baze, da? Da. Problema cu baze. Și foarte. Hai, la revedere! Să nu uitați la like, să vă abonați la Prof Online. La revedere! Și să spuneți la toți prietenii. La revedere! La revedere!